și eu sunt Mateo Sero, astăzi sunteți pe canalul meu. Cum vedeți, am terminat beta PS1 60, dar că l-am terminat, dar văd că nu se termină niciodată. Așa, astăzi vom deschide două big box-uri. Uitați, și le voi lua și pe acesta cu Star Point-uri, Star 500 de Star Point-uri și ăsta de la Battle Pass. Dar, cum vedeți, am făcut rank 15 pe Shelly, pe Gale, pe Colt, pe Bal, pe El Primo, pe Nico, pe Max, pe Brock, pe Bibi, pe Rosa, pe Jackie și cam atâta. Ok, hai să începem cu asta. Bine. Doamne, să nu fie. Bine, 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 mi-a picat din frumos. Este. Să-l mai deschid și pe ăsta de la cu Star Point-uri. Hai, că deschid. Sau, știi ceva? Când o să fac 1500, o să fac o filmare cum o deschid megabox-ul. Hai să jucăm și noi, mă frate, un match cu Daryl. La solo showdown. Bam, bam. Mă, te dă mult. Mamă, frățică. Mă, de-i fan. Nu cred. Ultimata lui se încarcă. Băi, ești prost, ultimata lui se încarcă. Fără să lovesc dinamici. Mamă, păi așa e șmecher rău. Hai să plecăm, totuși. Uai, uai, nu da, gata, a scăpat. Hai, ne vorbim și noi. Mamă, deci șmecher rău brawlerul ăsta, bă, din... Am făcut locul 1, hai că am înțeles. A fost rank 2. Bă, frate, vreau să vă arăt ceva super important. Ne apropiem foarte ușor de 8B de 6000 de trofee. Și foarte simplu ne apropiem cu pe... What the fuck? Am înțeles, proșilor, ne venim când se instalează Brawl Stars-ul. Așa, mă, proșilor, am revenit când... Nu știam de ce s-a închis Brawl Stars-ul. Ok, mă, proșilor, hai să mai băgăm într-un meci cu Daryl. În acest moment am toate rare și super rarele. Deci e foarte fain. Bam bam. Bam bam. Și nu uitați, boșilor, să nu dați și voi acolo pe butonașul de like. Iar cei care nu sunteți abonați, să apăsați pe clopoțel și să vă abonați, cei care nu sunteți abonați, normal. Ca să ne apropiem, bă, frate, și noi mai repede de scorul de 130 de abonați.
Da, și am înțeles, cât știu eu, Darien poate să meargă pe apă. Păi, ești prost la capă. Unde fugi? Da, unde fugi, nena? Unde fugi? Unde, nena? Bă, nu cred, bă. Bă, voi-ați văzut? Nu cred, bă. Nu cu doi, bă, și de bea, bă. Să fiu pe locul 1. Nu-i corect, nu-i corect. Ne mai băgăm într-o aici. Nu-i corect, nu-i corect. Bam, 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 bam. Ce faci, mai? Auzi la el. Auzi la Penny. Vrea să mă bată. Asta am pus să dau boxuri. După aceea batem și mai puțin. Băi, lasă-mă în pace, ăsta-s box. Lasă-mă. Bă, vină încoa, bă, bă, bă. Bă, vină încoa, bă. Bă, bă, bă. Gata, am fost. Am puțin de dat, da, nu-i problem. Bă, cu frate de aici. Doar mie mi se apără, bă. Clar. Așa să luăm și boxul, să aveți marcuri, ca să avem 9 cuburi. O, nu, dar black, mamă cum am bătut. Mamă! Varda. Varză am făcut. Varză. Așa am făcut și bă frate și noi 5608 de trofee. Mamă, foarte putea sunt slabui, bă, față de mine. Tata leacă. Uite, bă, mai vreau o dată. Nu, frate. Mai vreau o dată să mă duc pe apă. O, plecați-mă de aici, nu știu. Nu vreau, frate, nimic. Sunt prea mult. Unde fugi? Cât frumos, hai să luăm, hai să avem 10. Unde și ele? Varza am făcut-o boșilor. Varza! Așa, clinată, rang up, frumos. Hai să vedem, bă, frate, dacă putem face și... putem face rang 5 și pe Denin. Mamă. Până acum, ăsta e cel mai... îmi place cel mai mult din brawlerul ăsta. Mamă! Pleacă! Uite! Aici! Gata! Așa că să nu mă chinui. Ia, gata! Îs prost! A, da, și să nu... Hai că de acum cred că o să începe să vă spun și 3 hashtag-uri să puneți în comentarii. Hai să puneți în acest video hashtag Daryl. Hai. Am înțeles. What the fuck? Am înțeles.
Deci nu uitați, hai în comentarii să fie toată lumea hashtag Derin. Hai! Am făcut 5619 trofee. Foarte frumos. Foarte frumos. Bum, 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 bum. Bă, frate, eu nu știu de ce am lag. Am lag, fugi. Am fugit, dar... Oriunde, bă, frate, oriunde fugi. Ce-i, bă, frate, cu lagul ăsta, ești prost? Am înțeles, bă, fratelor, cred că atât va fi acest videoclip minunat care mi-a picat de el. Eu cred că eu v-am lăsat